Bună, Dimi! Am plecat din Karakul și mă îndrept spre granița cu Kârgâzstan. Am trecut oficial granița din Tajikistan și acum am 27 de kilometri de no man's land pe un astfel de teren. Dacă până acum mă plângeam de drumuri, ei bine, acum e de 10 ori mai rău, dar de 10 ori mai palpitant. Am rămas complet uluită de cât de brusc s-a schimbat peisajul după ce am trecut granița. A fost plin de munți de lut, întinderi nesfârșite de verde, plin de cai și de căprițe care mișunau ca niște furnicuți în depărtare. Am trecut chiar și pe lângă un picnic, iar oamenii mi-au făcut semn să mă opresc la un ceai. România, da. Ce nebunie a fost la picnicul ăsta, frate! Super mișto, super tare! La final de zi am ajuns în Saritaș, unde mi-am petrecut toată ziua cu acest vițel pe nume Ferdinand.